Bună ziua, sunt Lucia Golfin. Astăzi avem o emisiune actualitatea turdană mai specială. Întâlnirea noastră obișnuită cu compania de apă are loc în teren, la stația de epurare din Câmpia Turzii, unde ni se oferă ocazia să vedem punctual ce se întâmplă aici. Vom discuta cu specialiștii care au grijă de obiectivul de la Câmpia Turzii. Pentru început însă vom porni discuția noastră cu PR manager Diana Bănete, care ne va face o prezentare generală a proiectului și ceea ce înseamnă stația de epurare în proiect. Pentru noi, stația de epurare înseamnă obiectivul principal al întregului proiect, face parte din pachetul numărul 12 și are o valoare totală de aproximativ 18 milioane de euro. De ce este obiectivul principal al întregului proiect? Deoarece în jurul acesteia se execută lucrurile de cea mai mare amploare, deci stația de epurare i s-a alocat atât suma cea mai mare din întreaga investiție a întregului proiect, respectiv 80 de milioane de euro, dar aici au loc și lucrări de foarte mare anvergură. Care este obiectivul, misiunea acestei stații de epurare? În primul rând, stația de epurare a fost regândită pentru a proteja mediul înconjurător și implicit sănătatea întregii populații. Aceasta va deservi aproximativ 110.000 de locuitori echivalenți, respectiv va epura apele uzate, atât ale municipiului Turda, ale municipiului Câmpia Turzii și ale comunelor limitrofe. Finalizarea acestui proiect se va produce în jurul lunii martie a anului viitor. Dar oricum lucrările aici, după cum bine veți vedea și din reportajul pe care și din filmările pe care le veți face, sunt în grafic și sunt deja la un stadiu foarte avansat al întregului pachetul numărul 12. Pentru noi, compania de apă, această stație de epurare are un rol foarte important, dar nu numai stația de epurare are acest rol. Întregul proiect are rolul de a deservi clienții noștri, de a le oferi un serviciu de calitate și de a ne mulțumi colaboratorii și clienții și toți locuitorii care vor beneficia de serviciile pe care compania de apă Arieș le oferă și le va oferi în continuare. Care este stadiul lucrărilor aici la stația de epurare și ce dificultăți ați întâmpinat sau care au fost mersul lucrărilor de când ați început lucrările aici? În urma ultimelor evaluări pe care consultantul de supervizare le-a făcut în cadrul acestui proiect de importanță majoră, stadiul fizic al lucrărilor civile este de aproximativ 73%, iar stadiul lucrărilor electromecanice de aproximativ 65%, majoritatea echipamentelor electromecanice fiind deja achiziționate de către antreprenorul general, fiind pregătite pentru a fi montate în cadrul tuturor acelor obiective care sunt cuprinse în cadrul acestei stații de epurare. Ați avut probleme de când ați început lucrările aici la stația de epurare? Probleme inițiale au fost relativ la demolarea lucrărilor existente, pentru că modernizarea stației include demolarea tuturor obiectivelor ce au fost în această locație. Fapt ce a generat un pic la început anumite dificultăți privind dezafectarea amplasamentului și a rețelelor existente. După care, sigur că proiectantul, prin proiectul de demolare aprobat de către inginer, a rezolvat această problemă, dezafectând spațiul respectiv și asigurând de amplasamentul pentru lucrările civile care vor să fie executate ulterior. Ce presupune stația de epurare într-un asemenea proiect? Stația de epurare este, în concepția master planul realizat de către beneficiar, unul dintre cele mai importante obiecte finanțate de Uniunea Europeană, din fondurile de coeziune, fiind de asemenea foarte important din punct de vedere al realizării parametrilor fizico-mecanici și chimici pe care îi impune directivele europene și standardele în vigoare. De asemenea, această stație de epurare realizată în cadrul acestui proiect presupune realizarea unor obiective de maximă importanță, număr de 33 în cadrul stației, fiecare obiectiv aparținând unei anumite linii tehnologice, care refer la linia memorului, linia apelor tehnologice, linia
efluentului și a cea referitoare la producția de biogaz. Majoritatea lucrărilor pe proiect sunt în grafic. Ce ne puteți spune despre stația de depurare și pe când o vedem finalizată? Ordinea de începere pentru acest obiectiv a fost în data de 27 iulie 2009. Perioada de desfășurare a lucrărilor de execuție este de 31 de luni și jumătate, urmând a fi finalizată în martie 2012, cu o perioadă de modificare a defectelor de un an de zile. Ce ne puteți spune despre stadiul obiectivelor în detaliu aici, la stația de depurare? Deci, până în momentul de față au fost finalizate principalele obiective, cum ar fi decantorul primar, decantoarele secundare, preîngroșătorul de nămol, bazinul de stocare a nămolului fermentat, stația de grătare rare și dese, stația de purificare, precum și acum sunt în curs de finalizare obiective cum ar fi metantancurile și stația de pompe. Stația de pompare, obiectivul numărul 2. Ca obiective mecanice principale, deci au fost montate grătarele rare și dese, suflantele aferente stației de purificare, podurile racloare pentru decantoarele secundare și decantorul primar, inclusiv mixerele și stabilarele pentru bazinul de oxidare, nitrificare, că este cel mai mare obiectiv în cadrul stației de epurare. De asemenea, sunt în curs de finalizare lucrările de împrejmuire și au început lucrările pentru sistematizarea pe verticală. Sunt în curs de execuție, de asemenea, lucrările pentru rețelele tehnologice, inclusiv lucrările aferente grupului de cogenerare, care este legat de producerea de biogaz din cadrul acestei lucrări. Se apropie perioada rece, veți avea posibilitatea să lucrați în acest sezon pentru a da Da, se vor continua lucrările de finisaje la interioare, inclusiv cele de montaj de instalații și curent slabi, cum ar fi lucrările aferente pavilionul administrativ și a laboratorului. Am ieșit în teren. Unde suntem în momentul de față și ce ne puteți spune despre obiectivul lângă care ne aflăm acum? Acum, în momentul de față, ne aflăm în apropierea celor mai importante obiective din cadrul stației de epurare. Mă refer la digestoarele anaerobice, aceste două metantancuri, între care se va realiza și schimbătorul de căldură. Acum aflat în fază de lucrare pentru infrastructură. Alături de aceste obiective se află stația de deshidratare a nămolului și depozitare temporară a acestuia, din care fac parte stația de pompare a nămolului preîngroșat și cogeneratorul respectiv. Alături de aceste două mari obiective se va realiza și cogeneratorul privind stația de biogaz, gazometrul, care rezultă din procesul de fermentare anaerobică a nămolului în această treaptă secundară. Desigur că, după cum am spus, linia nămolului fiind foarte complexă, a necesitat mai multe obiective, astfel încât procesul de gestionare a nămolului să corespundă normelor indicate în directivele europene și în cerințele angajatorului. În continuare, se văd alte obiective legate tot de aceeași treaptă biologică secundară de tratare a apei uzate, și anume preîngrășătorul de nămol și depozitul temporar de nămol fermentat. Sigur că aceste obiective, fiind actualmente în stadiu de finalizare a lucrărilor civile, urmează să suporte niște teste conform condițiilor generale contractuale, după care se va proceda la montarea echipamentelor electromecanice aferente acestor obiective despre care am vorbit.
În continuare o să dezvoltăm probleme legate de treapta terțiară, de tratare a apelor uzate, care are ca obiective bazinul de oxidare, nitrificare și de simultană, în care se asigură un mediu aerob pentru procesul de oxidare, nitrificare, un mediu anoxic pentru procesul de denitrificare și un mediu anaerob pentru procesul de eliminare a fosforului. Acest bazin de oxidare, nitrificare de simultană este realizat în sistem Caruxel, iar fiind deservit de niște echipamente electromecanice foarte complexe privind tratarea biologică în această fază. Obiectivele aferente acestui bazin de oxidare nitrificare ar fi obiectivul 9 și 10, respectiv dozatorul de reactiv și stația de suflante. Între aceste obiective se găsesc decantoarele secundare, în care apa epurată este condusă către sistemul de ieșire, și anume în emisar. Între aceste obiective, între aceste decantoare secundare, se află alte trei obiective importante, și anume căminul de distribuție, stația de pompare a anemonului inactiv și exces, precum și camera de distribuție. În cadrul proiectului, soluțiile tehnice au fost dezvoltate avându-se în vedere directivele europene 91 a Consiliului Europei, precum și cerințele angajatorului. În baza studiului de fezabilitate elaborat de către angajator. Soluțiile tehnice sunt, desigur, optimizabile în cursul procesului de proiectare și execuție, urmându-se ca toate aceste obiective despre care am vorbit să fie monitorizate pentru un sistem de telemetrie și SCADA. Sistemul de telemetrie și SCADA, care are un proiect destul de complex, a fost deja aprobat de către inginer și beneficiar și constă în un sistem de comandă la punct fix PLC prin sistemul de cabluri electrice racordate la tablourile respective, iar aceste date din sistemul PLC sunt preluate de către o unitate terminală de comandă la distanță, un router, către sistemul SCADA, care va fi într-un dispecerat amplasat în pavilionul administrativ care se află la intrarea în stația de depurare și care în prezent este în faza de reabilitare și extindere. Toate aceste lucrări interconectate, respectiv lucrările civile, lucrările electromecanice, vor fi supuse unor teste la terminarea lucrărilor, și anume probe preliminare de funcționare, probe de funcționare, în care antreprenorul general, respectiv contractantul, va demonstra că parametrii prevăzuți în oferta tehnică și în cerințele angajatorului îndeplinesc standardele despre care am vorbit anterior. Perioada aceasta de monitorizare a stației de epurare va dura un an de zile după durata de terminare a lucrărilor, timp în care, conform procedurilor tehnice avizate de către inginer, acești parametri vor fi monitorizați prin operatorii care vor fi instruiți de către antreprenorul general în vederea operării în cadrul acestei stații de epurare. Acum, după cum vedeți, suntem în fază de finalizare a anumitor acestor obiective privind lucrările civile. Operatorul respectiv, antreprenorul general, pregătindu-se pentru sistematizarea generală a întregului amplasament
pentru că aceasta trebuie făcută înainte de perioada de timp friguros, înainte de 15 noiembrie, astfel încât să putem evita eventualele dificultăți în execuție. Asta înseamnă că pe 15 noiembrie construcțiile civile vor fi finalizate? Pe 15 noiembrie, sigur că da. Toate construcțiile civile referitoare la cele de infrastructură și suprastructură vor trebui finalizate conform graficului de execuție aprobat de către inginer. Următorul pas va fi amenajarea interioară a tuturor construcțiilor și dotarea cu echipamente care se va face în ce perioadă? Deci, amenajarea interioară a acestor obiective este în fază de finalizare actualmente, iar procesul de montaj a echipamentelor electromecanice este de asemenea în curs de execuție. După cum vedeți, pentru bazinul de oxidare-nitrificare simultană suntem în faza cea mai avansată de montaj a echipamentelor electromecanice, precum și în treapta primară, respectiv camera de grătare a rară și desă, dezinsipatorul și separatorul de grăsimi și decantorul primar, unde deja au fost montate echipamentele electromecanice, fiind pregătite pentru testele preliminare punere în funcțiune. Același lucru se va întâmpla, desigur, și cu obiectivele care se referă la linia nemorului. Digestoarele anaerobice, stația de deshidratare și depozitare temporară a nemorului, preîngrășătoarele de nemor, depozitul temporar al nemorului fermentat, gazometru și așa mai departe. Un lucru foarte important este ar fi de menționat acela că gazul care rezultă în urma procesului anaerobic de fermentare a neamorului în aceste metantancuri va fi depozitat într-o incintă specială, într-un obiectiv denumit gazometru, de unde va fi folosit pentru cogenerare a energiei electrice, dintre care o parte va fi folosită pentru acoperirea puterii instalate a stației de epurare, iar o alta va putea fi distribuită în Sistemul Național de Distribuție a Energiei Electrice. Ne aflăm la bazinul de oxidare. Ce face concret acest obiectiv? Ce se întâmplă aici și cum va arăta când va fi finalizat? Deci, acest obiectiv, bazinul de oxidare, nitrificare, denitrificare simultană, face parte din treapta terțiară a tratamentului apei în cadrul stației de epurare și a fost conceput în două celule independente. Deci, el poate lucra în două cicluri. După cum vedeți, au fost montate, au început lucrările de montaj la mixere, urmând a fi finalizat sistemul de aerare. Vedeți aceste două șiruri de conducte, sistemul de aerare cu bule. Acest sistem stimulează procesul chimic și de biodegradare în treapta biologică, în treapta terțiară. Au fost montate, după cum spuneam, mixerele, au fost montați parapeții, mâna curentă și grătarele pentru accesul deasupra bazinului. Sunt în curs de montare stăvilarele pentru canalul de distribuție și difuzoarele cu bule fine. În imediata vecinătate a bazinului de oxidare-nitrificare se află obiectivul numărul 90. Deci este un obiectiv, este inima acestui bazin, stația de suflante care produce aerul necesar procesului de biodegradare.
Obiectul 10 reprezintă stația de dozare a reactivilor. După finalizarea obiectivului, să ne spuneți concret ce se întâmplă aici, în acest obiectiv. După finalizarea acestui obiectiv, care, după cum am spus inițial, aparține treptei terțiare, se consumă un proces biologic de tratare a apelor uzate menajere, utilizându-se anumiți reactivi și un sistem de membrane cu bule fine de aer, în vederea oxidării, care sunt deservite de obiectivul 9 și 10, iar în urma acestui proces biologic, elementele, cum ar fi fosforul și azotul, sunt practic eliminate, rămânând apa tratată în treaptă terțiară și nămolul. Nămolul, rezultat, intră pe linia nămolului despre care am discutat la început, respectiv în obiectivele care sunt destinate acestei linii, iar apa care a fost tratată biologic în dreapta terțiară va fi pompată prin camera de distribuție către cele două decantoare secundare, circulare, pe care le vedem în partea opusă, unde are loc un proces de decantare a nămolului rămas în urma procesului de tratare biologică, respectiv terțiară, a apelor uzate, iar din aceste decantare nămolul rezultat este din nou introdus în circuitul linii nămolului, iar apa epurată, respectiv efluentul, este condus printr-o cameră specială de distribuție către emisar. Acesta este procesul care finalizează, de fapt, întregul ansamblu și se concretizează într-un efluent care trebuie să îndeplinească parametrii fizico-chimici impuși prin directivele europene și cerințele angajatorului. Toate aceste echipamente în ansamblu vor fi monitorizate printr-un sistem de telemetrie și SCADA, compus din acele trei elemente despre care am vorbit anterior. Sistemul de telemetrie și SCADA este în prezent în procesul de optimizare și aprobare din partea inginerului și beneficiarului, urmând ca ulterior să fie implementat în site pentru monitorizarea tuturor obiectivelor existente, tuturor celor 33 de obiective care se găsesc în stația de epurare. Operatorul, prin reprezentanții săi, va urmări acest proces în baza unei proceduri tehnice care este cuprinsă în condițiile generale contractuale și în documentația tehnică de execuție. Ce vedem aici este forma finală a decantorului sau va veni acoperit? Nu, deci este practic forma finală. El este pregătit din punct de vedere structural pentru efectuarea testelor de etanșeitate finale, care precedă testele la terminarea lucrărilor. Aceasta este o succesiune firească a desfășurării lucrărilor în vederea recepției acestora la terminare. Am vorbit până acum de treapta secundară și treapta terțiară legată de stația de aici. Ne aflăm, din câte mi-ați spus dumneavoastră, la treapta primară. De ce treapta primară? Treapta primară pentru că aici este zona de intrare a efluentului, care are un debit mediu zilnic de 42.000 de metri cub pe zi, cu un factor de vârf orar de
aproximativ 1,3. Debitul maxim orar în perioada de secetă este de 2200 de metri cubi pe oră, iar cel în perioada de precipitații abundente de aproximativ 4300 de metri cubi pe oră. În această treaptă primară, în care influentul, deci apa uzată menajeră provenită din municipiile Turda, Câmpia, Turge și cele patru comune învecinate, intră în acest sistem pentru o cameră specială de distribuție la intrarea în stație, după care este preluată de zona stației de grătare rare și dese, unde sunt reținute sedimentele care au dimensiuni mai mari decât cele care sunt admise în treptele secundare, respectiv terțiare. Este vorba de camera de grătare rare și dese, cu o incintă proprie, și acest influent, după ce este separat de aceste sedimente, prin intermediul unei stații de pompare speciale, aflată aici chiar în fața noastră, este pompat în dezinsipatorul și separatorul de grăsimi, unde are loc o altă etapă de separare, deci a nisipului și a grăsimilor care se găsesc în apa uzată menajeră. Odată ce aceste sedimente au fost separate de apa uzată menajeră, influentul este condus în continuare în decantoarele primare, aflate în imediata apropiere a desinsipatorului separatorului de grăsimi, care este și acesta deservit de echipamente electromecanice specifice, precum și de o stație de pompare a supernatantului care rezultă în urma decantării primare, așa cum rezultă și din decantoarele secundare, și o stație de pompare a nămolului, în linia nămolului, respectiv în obiectivele care sunt aferente acestei linii. Toată această treaptă primară este deservită de o stație specială de suflante, aflată imediat apropiere a intrării principale, în vederea eliminării oricăror emanații în atmosferă care sunt toxice pentru poluarea aerului, și care este deservită de asemenea de niște echipamente speciale și reactivi, respectiv filtre, care definitivează acest proces de purificare a aerului din stația din treapta primară de eporare a apei. Același lucru, sigur, se întâmplă și pentru decantorul primar, care ulterior va fi acoperit, tocmai pentru a se evita același fenomen de poluare în aer în urma emiselor de noxe în atmosferă. Această treaptă primară îi se acordă o mare importanță pentru că asigură pentru treptele ulterioare un influent care ulterior poate fi tratat fără a se depăși consumurile energetice și respectiv consumabilele care sunt aferente acestor trepte. Asta ar fi prezentarea acestei stații de epurare. După finalizarea pe 31 martie a acestui obiectiv, ce se va întâmpla concret? Există personal specializat pentru a deservi ceea ce se construiește aici în momentul de față? Înainte de recepția la terminarea lucrărilor, stația de epurare va fi supusă unor teste la terminarea lucrărilor, care sunt constau din trei categorii de teste, și anume teste preliminare, punere în funcțiune,
testele la punerea în funcțiune și probele de funcționare. Toate aceste teste vor fi certificate de către antreprenor în baza unui raport de validare acestora, iar după aprobarea acestui raport privind testele la terminarea lucrărilor, va avea loc recepția la terminarea lucrărilor, care va fi organizată de către o comisie denumită de către angajator, la care desigur va participa și inginerul, și în care vor fi stipulate anumite cerințe referitoare la finalizarea anumitor lucrări care totuși nu influențează mersul propriu-zis al stației sau funcționării, ci doar aduc și completează în fază finală lucrările civile, respectiv electromecanice. În cursul perioadei de notificare a defectelor, după emiterea procesului verbal de recepție la terminarea lucrărilor de către inginer, operatorul va monitoriza funcționarea stației pentru verificarea îndeplinirii acelor parametri fizico-chimici despre care am vorbit anterior. În faza preliminară de terminare a lucrărilor, respectiv a recepției, antreprenorul general va trebui să pună la dispoziția angajatorului, respectiv a inginerului, un manual de întreținere în exploatare a obiectivului și, de asemenea, un program de training pentru operatorii ce vor fi desemnați de angajator în vederea exploatării stației de epurare. Structura echipei de operare va fi stabilită în baza cerințelor angajatorului și a procesului tehnologic de funcționare a stației. Va fi compusă dintr-un anumit număr de operatori care vor participa la acest training organizat de către antreprenori în baza unui program prestabilit și aprobat de inginer. În faza aceasta de notificare a defectelor, de fapt, se va demonstra că obiectivul stației de depurare este atins. Operatorii se vor ocupa în baza manualului de întreținere și operare de fiecare obiectiv în parte, respectiv lucrările civile, lucrările de construcții montaj, lucrările electromecanice, lucrările de telemetrie și SCADA, rețelele tehnologice, alimentarea cu energie electrică, rețelele de medie și joasă tensiune și, desigur, și de sistemul de supraveghere care va fi implementat în cadrul stației. Deci asta ar fi, în linii mari, dezvoltarea, să zic așa, a întregului proces, pornind cu treapta primară și terminând cu respectiv treapta secundară și efluentul care va fi deversat în emisarul Arieș. Domnule Mar, vă mulțumim că ne-ați primit aici la dumneavoastră și ne-ați detaliat ceea ce se întâmplă concret aici, un proces tehnologic complex care e menit să dea o apă curată și un mediu curat pentru zona Turda Câmpia Turzii. Sunt convins de lucrurile acestea. Mulțumesc.